Salut tuturor! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu! Mă numesc Nina și sunt studentă în anul 4 la UMF Grete Popa Iași. Dacă vreți să aflați cum să supraviețuiți unei sesiuni foarte grele, rămâneți în continuare pe canal și urmăriți acest video. Ideea numărul 1 și cred că cea mai importantă pentru a avea o sesiune de succes constă în faptul că trebuie să rămâneți mereu calmi. Să conștientizați că sesiunea nu este o problemă, nu este altceva decât o etapă prin care cu toții trecem mai devreme sau mai târziu și care de fiecare dată are o soluție. O problemă ar putea reprezenta un accident sau problemă de sănătate care poate nu are soluție, nu știu, datorii foarte mari în bancă, dar examenele cu siguranță nu sunt probleme. De multe ori în sesiune mă mai sună câțiva colegi care sunt super panicați și chiar mă amuză când mă sun pe mine și îmi spun: Nina, te-am sunat astăzi pentru că știu că tu ești mereu calmă în sesiune și te-am sunat ca să mă liniștești și pe mine. Și cred că ăsta este unul dintre trucurile mele cele mai mari, și anume posibilitatea de a rămâne calmă, de a nu te stresa, de a nu te panica atunci când urmează o sesiune foarte lungă. Trucul numărul 2 constă în alegerea intervalului orar în care nu vei face nimic altceva decât să înveți. Este foarte important să vă alegeți exact intervalul orar care vi se potrivește vouă și să învățați în continuu, fără nicio pauză, cel mult să mergeți la baie sau, nu știu, să luați o gustare, dar dacă veți face foarte multe pauze, vă veți pierde din concentrare și rezultatele vor fi mult mai proaste decât dacă ați rămâne acolo constant la birou fără să faceți nimic altceva. Pentru mine, aceste ore funcționează undeva între ora 12, poate chiar 1 la prânz și 8 seara. Ei, și în intervalul ăsta nimic nu mă scoate din ritmul meu de învățare, nu fac nimic altceva decât învăț. Cred că 8 ore pe zi sunt destul de suficiente pentru o sesiune reușită. Trucul numărul 3 se referă la somn. Asta este partea mea preferată în sesiune. Ador în sesiunea pentru că în sfârșit pot să dorm cât de mult simt eu nevoia. În sesiune nu pun niciodată alarma să sune, mă trezesc natural și dorm chiar și 12 ore uneori. Creierul vostru asimilează o cantitate enormă de informații într-un timp relativ scurt, obosește și are nevoie să se reîncarce. În sesiune dormiți foarte mult pentru că ăsta este, cred că, unul dintre cele mai mari secrete ale unei sesiuni de succes. Nu învățați noaptea pentru că ziua este suficient de lungă pentru a învăța. Dormiți și încărcați-vă bateriile. Trucul numărul 4 constă în găsirea motivației, sau de fapt nu neapărat găsirea, ci ținerea permanent vie în minte a motivației. Trebuie să vă gândiți permanent: de ce învăț eu, de ce nu mă opresc acum și fac altceva. Personal, mi-am găsit o metodă foarte utilă. Îmi lipesc pe pereți sau undeva la vedere, pe geam undeva, niște motive pentru care eu nu cedez și nu mă opresc din învățat. De exemplu, poate unii învață ca să ia bursă, poate unii învață ca să rămână la buget, poate unii învață pentru propria lor stimă de sine. Și să vă gândiți: băi, eu acum nu mă opresc din învățat pentru că trebuie să-mi îndeplinesc aceste țeluri. Trucul numărul 5 vorbește despre hobby-uri. Da, în sesiune trebuie să vă găsiți un hobby, trebuie să faceți lucruri care vă plac, care vă aduc bucurie, care vă relaxează. Pentru că dacă învățați în continuu, la un moment dat ajungeți la o suprasaturație și efectiv nu mai puteți să acumulați informații. De exemplu, eu mi-am că anul trecut eram în sesiunea din iarnă și cred că aveam examenul la semiologie medicală sau chirurgicală, nu mai știu exact. M-am gândit că ar fi timpul să îmi găsesc un hobby. Îmi doream foarte mult timp să-mi deschid un blog, astfel încât atunci s-a întâmplat, înainte de examen, undeva pe la 8-9 seara, am zis că, băi, hai să văd și eu cum se face un blog. Am făcut research, am văzut cam cum se face un site, l-am făcut în seara aia chiar și ulterior, în fiecare zi am început să scriu puțin câte puțin, până când, cred că undeva pe la sfârșitul sesiunii, am lansat în sfârșit blogul de care eram atât de mândră și chiar așa cum scriu pe el și cred că, de fapt, în sesiune sunt cea mai activă pe blog, pentru că asta este hobby-ul meu până la urmă. Trucul numărul 6. Că tot vorbeam despre relaxare, despre găsirea unui hobby în sesiune, cred că unul dintre
trucurile mele, ca să zic așa, este că mă păcălesc într-un fel și nu este neapărat o păcăleală, ci mă automotivez să învăț, găsindu-mi un fel de recompensă pe care o voi primi după sesiune. Pentru mine funcționează planificarea unor excursii sau a unei excursii după sesiune și mereu în sesiune planific avionul, cazarea, toate detaliile, ce voi face acolo, pentru că astfel mă gândesc că, băi, dacă dau tot ce mai bun în mine în sesiunea asta și reușesc să obțin note mari, ce mă așteaptă după o să fie super fain. Fac o conexiune între reușita examenelor și răsplata de după și chiar funcționează asta. Trucul numărul 7, ai învățat, te-ai relaxat, ți-ai găsit un hobby, ai trecut toate etapele și a venit seara dinainte de examen. Cu o seară înainte de examen, ca să aveți o reușită la examen, trebuie să vă limpeziți mintea. Sub nicio formă nu este indicat să mai învățați înainte de examen. Ieșiți, plimbați-vă, faceți orice altceva, uitați-vă la un film, dar nu mai învățați, pentru că pe lângă faptul că nu mai puteți să asimilați informații cu, nu știu, câteva ore înainte de examen, este și mult mai bine dacă lăsați informațiile pe care deja le-ați acumulat să se sedimenteze. Și a doua zi la examen veți fi și foarte odihniți, relaxați și veți veni cu energii noi, cu forțe noi pentru a da tot ce aveți voi, pentru a fi maxim de productivi și a îl cuceri pe profesor. Acestea au fost trucurile mele pentru a avea o sesiune de succes. Dacă v-au plăcut, vă rog din inimă să vă abonați, pentru că ajută foarte mult canalul și să-i dați un mare like. Cu siguranță vor mai urma multe videouri și ne vedem data viitoare. Pa! Și super important, nu uitați să folosiți orice substanțe care v-ar putea ajuta. Pentru mine cafeaua cu siguranță are efecte magice, dar dacă vă ajută, nu știu, lecitina sau zinc, magneziu, pe orice care evident este legal, să nu se înțeleagă ceva greșit, folosiți-le pentru că vă va crește nivelul de concentrare.